Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Toamna este un anotimp extrem de important pentru toți grădinarii, pentru că în această perioadă noi pregătim solul pentru sezonul următor. Cel mai important lucru este să nu lăsăm solul gol peste iarnă. Ce putem face? Putem să îl acoperim cu organică moartă sau cu organică vie. Acoperirea solului cu organică moartă este mulcirea solului cu organică. Ce putem folosi pentru mulcirea solului? Pentru mulcirea solului putem folosi frunze, fân, iarbă cosită de gazon, paie, rumeguș și alte materiale organice. Sau putem să îl acoperim cu organică vie și în cazul acesta vom semăna siderate. Din ce în ce mai mulți grădinari folosesc în grădinile lor siderate, pentru că ei știu că siderate sunt acele plante pe care le folosim pentru îmbunătățirea calității solului. Sunt multe siderate pe care le putem folosi pe parcursul întregului sezon, însă sunt câteva siderate pe care le putem folosi inclusiv toamna sau chiar toamna târziu, înainte să vină iarna, pentru că aceste siderate rezistă la frig, pot ierna și pe urmă își vor relua vegetația primăvară de vreme și vor continua să crească până în momentul în care noi le vom tăia atunci când vom pregăti solul pentru plantarea culturilor de anul următor. Așadar, astăzi vom vorbi despre câteva siderate pe care le putem cultiva toamnă, chiar și în această perioadă, și în așa fel solul nostru va fi bogat, structurat, afânat, permeabil și foarte sănătos, ceea ce se va reflecta pozitiv asupra recoltelor de anul următor. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările, ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și lăsați un like la acest video dacă acesta vi se pare util și interesant. Și primul siderat despre care vom vorbi astăzi este muștarul alb. Muștarul alb este unul dintre cele mai populare siderate printre grădinari și pe bună dreptate, pentru că muștarul alb fertilizează solul mai bine decât bălegarul. Muștarul alb acumulează azot, fosfor și potasiu, iar rădăcinile sale ajung adânc în sol și îl fac mai structurat, afânat și permeabil. Și atunci când noi incorporăm ușor în sol masă verde pe care o tăiem, solul se îmbogățește cu organică, iar plantele care vor crește după muștar vor fi bine hrănite, sănătoase, iar recoltele pe care le vom obține vor fi mult mai bogate. Muștarul alb se poate semăna din primăvară până în toamnă târziu, însă nu este nevoie să așteptăm ca toată grădina să fie liberă ca să ne apucăm să semănăm muștar alb. Am recoltat salată verde și nu intenționăm să plantăm nimic după ea? Semănăm muștar alb. Am recoltat ceapă sau usturoi? Semănăm muștar alb. Am recoltat cartofi? Semănăm muștar alb. Iată, muștarul alb se poate semăna după aproape orice cultură, iar aici vom ajunge puțin mai târziu. O mare greșeală fac acei grădinari care, după cultivarea sideratelor, sapă pământul, pentru că, în așa fel, structura formată datorită sideratelor va fi distrusă. De aceea, nici muștarul alb, nici alte siderate nu se sapă, adică după cultivarea sideratelor, solul nu mai trebuie săpat. Ori incorporăm ușor în sol această masă vegetală, această masă verde, ori o lăsăm pe post de mulci. Muștarul alb are nevoie cam de 40 de zile ca să fie gata pentru tăiat, pentru că atunci el începe să intre în fază de înflorire. Trebuie să îl urmărim și atunci când observăm apariția primelor flori, trebuie să îl tăiem. Dacă semănăm muștar alb toamnă târziu, putem să îl lăsăm așa fără să-l tăiem. În așa fel, zăpada va fi reținută datorită frunzelor muștarului și solul va fi protejat de îngheț și de eroziuni. Și acest lucru este foarte, foarte bun, foarte benefic pentru solul nostru, pentru că datorită faptului că solul va fi acoperit cu muștar alb, în interiorul solului viața va continua, adică atât microorganismele benefice cât și râmele își vor continua activitatea lor în sol și în așa fel solul va fi mai bogat și mai fertil. Atunci când semănăm muștar alb, trebuie să ținem cont de faptul că muștarul are nevoie de lumină și de umiditate constantă în sol.
De aceea, trebuie să avem grijă de muștar ca și de culturile noastre principale, pentru că dacă muștar nu are suficientă umiditate, el nu va crește bine. El va fi foarte subțire și chinuit. De aceea, trebuie să îl îngrijim foarte bine. Muștarul alb rezistă la frig. El își poate continua vegetația la temperaturi plus 3, plus 4 grade și poate rezista la temperaturi negative de până la minus 5 grade. Asta înseamnă că dacă muștarul va rămâne peste iarnă în pământ și iarna nu va fi foarte frig, temperaturile nu vor scădea sub minus 5 grade, el își poate continua vegetația atunci când solul, dar și aerul se vor încălzi. Muștarul alb face parte din familia Brassicaceae. Acest lucru înseamnă că muștarul nu se seamănă înainte sau după reprezentanții acestei familii. Adică varză, varză albă, varză creață, varză roșie, varză de Bruxelles, conopidă, brocoli, gulii, de asemenea, ridic de lună, ridiche neagră, ridiche de vară, ridiche oleaginoasă și alte plante. Acest lucru se numește rotația culturilor. Rotația culturilor trebuie respectată inclusiv când este vorba de siderate. Toată lumea știe gustul picant al semințelor măcinate de muștar. Acest lucru este datorită faptului că semințele de muștar conțin anumiți compuși pe bază de sulf. Acești compuși pe bază de sulf sunt secretați prin rădăcinile muștarului în sol și acești compuși nu sunt pe gustul multor dăunători din sol. De exemplu, larva cărăbușului de mai, viermele sârmă, coropișniță și limacșii vor sta la distanță de acele parcele unde avem muștar. Și de asemenea, aceste secreții nu sunt pe placul anumitor patogeni care pot provoca mană, făinare și putregaiuri rădăcinilor. Iată, datorită faptului că noi cultivăm muștar la noi în grădină, solul va fi sănătos și de asemenea, dăunătorii din sol vor fi la distanță. Dacă folosim muștar, norma de la semănat este de 2 grame per metru pătrat, iar dacă îl folosim în scopuri fitosanitare, atunci norma este de 4 grame pe metru pătrat. Îl putem semăna atât în rânduri, cât și pe toată suprafața parcelei. Dacă îl semănăm în rânduri, atunci putem să păstrăm distanța dintre rânduri de 10-15 cm, iar distanța dintre plante putem să o păstrăm de 3-4 cm. Cu siguranță, dacă semănăm în rânduri, această variantă va fi mai economă și în așa fel ne vom asigura că toate semințele vor germina și din toate semințele vor răsări plante de muștar. Iar cum înflorește muștarul? Florile sale sunt de culoare galbenă, care atrag polenizatori și alte insecte benefice în grădinile noastre. De asemenea, trebuie să știm că muștarul este o plantă meliferă. Apicultorii știu despre ce este vorba. Dacă ați reușit să numărați câte beneficii putem obține prin semănarea muștarului la noi în grădină, puteți să scrieți în comentarii. A doua cultură despre care vom vorbi astăzi face parte din familia Brassicaceae, la fel ca și muștarul alb, dar ea este și mai apreciată de unii grădinari, dar și de fermieri care o cultivă pe terenuri agricole. Și este vorba de ridichea oleaginoasă care este numită bioplug. De ce? Pentru că ea are niște rădăcini pivotante care ajung foarte adânc în sol și îl afânează în mod natural. Chiar dacă solul este greu, compactat sau lutos, argilos, nu contează, solul va deveni foarte afânat, structurat și foarte permeabil. Așa cum am zis mai devreme, acest siderat este folosit mai ales pe terenuri agricole și rezultatele sunt extraordinare. Tocmai de aceea, ridichea oleaginoasă se poate semăna atât toamna cât și primăvară, dar dacă doriți, cel mai bine este să o semănați toamna, de exemplu în luna octombrie, până la sfârșitul lunii octombrie, ea va crește, apoi dacă va veni frigul, ea se va opri puțin din creștere și își va relua vegetația primăvară de vreme și va crește până în acel moment în care o veți tăia, adică înainte să plantați culturile dumneavoastră principale. Și în această perioadă ea va avea timp să formeze masă verde foarte bogată. Ea poate ajunge până la 1,5 metri, 2 metri înălțime. Tulpinile sale pot fi foarte groase. Tocmai de aceea vă recomand să o semănați în rânduri și nu vrac.
Acest lucru deja am verificat și vă spun din proprie experiență. Dintre rânduri încercați să lăsați cam 20-25 de centimetri, între plante cam 5-7 centimetri. Și în așa fel veți vedea cât de groase vor fi rădăcinile și cât de groase vor fi tulpinile și câtă masă verde veți obține la începutul primăverii, atunci când nu avem mulci. Dumneavoastră veți obține mulci datorită cultivării ridichii oleaginoase. Ea poate crește în orice tip de sol, ea nu este pretențioasă, inclusiv dacă solul este acid, ea poate corecta și aciditatea solului. De asemenea, va îmbogăți solul cu potasiu în mod special și după ridichie oleaginoasă puteți cultiva mai ales acele culturi care fac parte din familia solanaceae, adică roșii, ardei, vinete și cartofi. Ea ține la distanță atât nematozii cât și larva cărăbușului de mai, viermile sârmă sau coropișnițe, pentru că ea de asemenea secretă anumite substanțe care sunt pe bază de sulf, la fel ca și sora ei, adică muștarul alb sau fratele ei, cum este mai corect. Iată, ridichia oleaginoasă de asemenea este un siderat minune. Un alt siderat despre care vom vorbi astăzi face parte din familia Graminee și este ovăzul. Ovăzul de asemenea este un siderat absolut minunat, pentru că el se poate semăna inclusiv în această perioadă sau chiar mai târziu. El suportă bine frigul. Dacă iarna este ger, el se va opri puțin din vegetație și va continua vegetația la primăvară. Acest lucru este verificat de mine. Atunci când semănați ovăzul, păstrați distanța dintre plante cam 5-7 cm și dintre rânduri 10-15 cm. Nu este nevoie să semănați pe suprafața întregului strat, pentru că o să vă fie greu apoi să îl tăiați și să-l încorporați ușor în sol. Vorbesc din propria experiență, pentru că am făcut într-un an acest lucru și mi-a părut rău. De aceea prefer acum să îl seamăn în rânduri și păstrez această distanță. Nu vă faceți griji, acesta își va face treabă chiar dacă îl semănați în rânduri. Foarte bine se combină ovăzul cu măzărichea. În cazul acesta, ovăzul va îmbogăți solul cu potasiu, iar măzărichea va îmbogăți solul cu azot. Și de asemenea, ovăzul va fi pe post de suport pentru măzăriche, pentru că știm foarte bine că măzărichea este o plantă care se va cățăra pe orice suport va găsi. În cazul nostru, ea se va cățăra pe ovăz. Dacă preferați să folosiți acest amestec, atunci folosiți 3 părți de măzăriche și 2 părți de ovăz. Și în așa fel, solul dumneavoastră va fi afânat, permeabil, structurat, îmbogățit cu atât cu azot cât și cu potasiu. Și de asemenea, dacă aceste două culturi vor crește împreună, ajută încă o dată la rotația culturilor, pentru că, iată, vom avea două culturi și nu una singură. Și după astfel de amestecuri, aveți grijă să nu plantați, să nu semănați mazăre, fasole sau bob sau alte plante care fac parte din familie leguminoase, pentru că din această familie face parte măzărichea. Și ultimul siderat despre care vom vorbi astăzi este facelia. Facelia este un siderat minune, pentru că ea afânează solul, îl face mai bogat, structurat, permeabil și de asemenea ține la distanță nematozii. Cine are probleme cu nematozii în sol, folosiți facelia pe post de siderat. Un al doilea avantaj al folosirii faceliei este faptul că ea se poate semăna înainte sau după orice cultură. Nu există restricții în acest caz. Dacă nu știți sau nu doriți să vă notați ce ați avut și ce veți avea sau încă nu v-ați hotărât ce veți planta pe o parcelă anume, semănați facelia și în anul următor vă veți hotărâ ce veți planta sau ce veți semăna pe această parcelă. Facelia se poate semăna din primăvară până în toamnă târziu. Dacă o semănăm toamnă târziu, adică până în luna noiembrie, totuși ca ea să reușească să facă să formeze câteva frunze, apoi ea va intra în iarnă în starea aceasta, se va opri puțin din creștere, iar primăvară de vreme ea își va relua vegetația și va crește foarte repede atunci când se va încălzi afară, iar totuși ea va reuși să crească destul de mare și atunci când observăm că ea are boboci, va trebui să o tăiem. Dar florile ei minunate sunt atât de frumoase și atât de ginga și nu ne vine să o tăiem deloc. Dacă vă plac atât de mult florile facelei, atunci o puteți semăna pe perimetrul grădinii, sub pomi, în jurul pomilor. Ea suportă semi-umbră și de aceea se va simți bine inclusiv sub pomi. Sau, de exemplu, dacă aveți vie, între rânduri de vie se poate semăna.
peste tot, oriunde doriți dumneavoastră, facele se poate semăna fără restricții și ea va atrage atât polenizatori cât și insecte benefice, adică entomofage, adică acele insecte care se hrănesc cu dăunătorii din grădinile noastre. De asemenea, ea va ține la distanță omizile, dar și lăcustele. Dacă aveți probleme cu acești dăunători în grădină, semănați facelia unde aveți loc, pentru că ea vă ține acești dăunători la distanță. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că ați reușit să vă notați ce siderate doriți să semănați anul acesta, adică în această perioadă. Dacă locuiți într-o zonă unde este puțin mai frig, ar trebui să vă grăbiți sau să alegeți acel siderat care poate suporta frigul și care poate ierna în grădină. Și în așa fel, noi vom fi pregătiți pentru anul următor. Dacă deja vine frigul la dumneavoastră și nu aveți timp și nu aveți posibilitatea să vă semănați sideratele în această perioadă, mulciți solul, udați repede cu ce aveți, dacă v-au mai rămas biopreparate pe bază de microorganisme, le udați așa și le lăsați așa să intre în iarnă. Iar în anul următor, adică primăvară de vreme, când solul se va încălzi puțin, puteți semăna inclusiv aceste siderate despre care am vorbit astăzi. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!